Obiectivul programului ProElit este de a pregăti prin training și instruire în domeniul dezvoltării de aplicații software un grup de studenți, astfel încât la finalizarea studiilor de licență aceștia să poată fi integrați imediat fără o pregătire suplimentară în proiectele firmelor de software din Craiova. Proiectul este inițiat de INCESA și va fi realizat cu sprijinul Facultății de Automatică, Calculatoare și Electronică. Ideea proiectului a plecat de la faptul că pe piața IT în momentul de față este o mare cerere de specialiști, de dezvoltatori de software. Cerere care nu poate fi acoperită în momentul de față de facultățile de profil din Universitatea din Craiova. Proiectul își propune nu să dubleze pregătirea teoretică pe care studenții o fac în cadrul orilor de specialitate de la facultățile la care activează, ci e foarte mult orientat pe partea practică. Deci, prin acest proiect dorim să specializăm studenții, astfel încât la finalizarea proiectului ei să poată fi angajați de către firmele de IT din Craiova și să fie integrați direct în proiecte ale acelor firme, fără a mai fi nevoie de o altă pregătire suplimentară a lor. Pe durata derulării programului, internii INCESA ProElit vor primi burse cu valori între 500 și 1500 de lei. Este primul an în care inițiem acest proiect. El se va derula ciclic. În fiecare an vom înrola noi studenții în acest proiect. În primul an noi ne-am propus să începem cu minim 30 de studenți și maxim 50. Asta în funcție, sigur, și de opțiunile lor. Proiectul se derulează pe durata 5 semestre universitare, adică noi ne dorim în general înrolarea studenților în acest proiect atunci când ei sunt în anul 2, semestru 2, și să finalizeze la finalul anului 4, când înainte de a-și lua examenul, de a-și da examenul de licență. Studenții vor obține burse începând în primul semestru cu burse de 500 de lei pe lună, urmând ca din următoarele semestre bursele să crească, ajungând în ultimul an la 1500 de lei pe lună. În prima etapă a derulării programului, studenții ProElit, sub comanda trainerilor desemnați, vor dezvolta aplicații software în cadrul unor proiecte școală, pentru ca ulterior să fie implicați în proiecte reale ale companiilor IT partenere, inclusiv prin includerea în echipe mixte formate din interni INCESA ProElit și programatori angajați ai companiilor IT partenere.